Ei, salut prieteni și bine v-am găsit la primul episod cu Facecam, mă vedeți, sunt aici, sunt real, exist. Dar m-am gândit când fac video de pe laptop să pun și webcam-ul, că de ce nu, că are și el stabilitate, nu ca pe telefon, se vadă și mai pro și înțelegeți voi. Azi ce vom face? Intrăm aici pe FIFA Renders, v-am dat spoiler pe Instagram, să vă zic așa, puteți să dați follow, va fi în descriere. Pe Instagram la pagina canalului, am făcut aseară și vă aștept și acolo, o să postăm, am deja 3 postări, aproape fac mai multe postări decât followeri și vom merge aici frumos, vom căuta Messi, adică și ne vom duce să vedem fiecare card, să nu mai apare reclame. Dar ce părere aveți dacă mă vedeți așa în video? Se pare mai interesant. Înainte să începem, aș aprecia dacă ați apăsat acolo pe butonașul de like, dați un share și un subscribe. Și dați un subscribe și pe linkul de descriere, este canalul lui Edi. Se apucă și el de YouTube și are nevoie de puțină motivație acolo. Știm toți care au făcut YouTube sau fac YouTube cât de greu e la început. Hai să vedem cărțile din sezonul 1. Începem cu început. Nu ziceți că e idee de la Cristi, că știm toți că e idee de la Cristi, dar am zis să fac să diversificăm, mă scuzați, am mai prost așa, să mai diversificăm contentul. Am primit un comentariu să postăm îngrijorare, ce părere aveți de asta? O să încerc, am un cont, nu e... Na, e contul meu, nu a apărut niciun episod pe canal, le-am șters, a apărut acum vreo 5 ani, au apărut cu călăjurare, dar le-am șters, nu se uita nimeni și eram și mai mult cringe. Da, hai să vedem, să începem cu primul jucător, Base, cred că e ăsta. Să știți, eu am început să mă joc serios din sezonul 3, dar în 1 și 2 așa am intrat și am făcut 36 FIFA Points. Mă întreabă lumea în comentarii la Team Upgrade-uri, zic că sunt free to play și nu mă cred. La Pulga, ceva record în La Liga. Football Season, cred că e pentru sezonul ăla, când a dat într-un an 91 de goluri. Cred că e un car special, nu cred că e base. Da. Hai să trecem mai departe. Card de 92, Team of the Week, frumos, poză foarte frumoasă. Cred că e Team of the Week când a dat gol versus Real Madrid. Așa pare, nu știu, e bucuros. Mă rog, ia să vedem. Asta ce e? Cât Team of the Week player? By Hunter Killer. Concept, cred. Concept Team of the Week player, cred că e asta. Da? Să vedem. League Master player. Frumos. 92. 94. Team of the Season. Team of the Season. În anul 2017, cred. 2016-2017. Interesant. Da, cărțile sunt foarte mici. Nu știu, acum sunt foarte mari cărțile. Trecem până la 120 sezonul ăsta. Joi o să apară clip cu echipa mea. Și vineri, dacă va fi joi un event, voi posta un video cu explicația acelui event. Un Team of the Week aici, de 95. 96 Ultimate Team of the Season, cred că asta. Sau Display is one of the e reprezentantul la Liga. Asta. Nu știu. Toti, vedem că a fost mai bun Totiu decât Team of the Season la OVR. Ouțu, cine a avut norocul ăsta, bravo lui, vă urez și vouă așa noroc să prindeți ăsta, ou de aur, nu știu cum, de la evenimentul Easter, de Paște oricum. Foarte interesant arată. Mehe. Ce dinamici frumoase. Nu știu, mi-e dor așa de sezonul 3. Mi s-a părut cel mai șmecher și nu m-am jucat mult. Că aveai ce să joci, aveai
nu știu cum se chema alea. Mai avea și daily, ceva daily. Oricum, aveai cum să joci. League Heroes, parcă așa? League Heroes, Team Heroes. Și ultima carte este un Ultimate Team of the Season. Uite că scrie aici. Nu era aia de 96, asta e Ultimate Team of the Season. Statisticile, dacă erau astea, nu știu ce să zic, slăbuțe. Hai să trecem la sezonul 2. Cred că nu vreți să stați atât de mult, o să trec mai repede prin ele. Ok, 91 ăsta, stai că avem un 89 înainte. Base 89, cred că e base. Da. Interesant. 91 Scouting, parcă era cardul ăsta, un event, tot așa, care a dispărut. Sezonul 4. Asta de când a fost World Cup-ul, s-a adăugat un fel de World Cup Russia. Nu știu câți ați avut pe consolă sau pe PC FIFA 18 Russia. Că a fost un mod. Da, cam așa. Cardul ăsta, sincer, nu știu ce. National Hero. Asta sigur e Team of the Week. Trecem mai repede prin ele. Nu, ăla cred că era Player of the Month. Și ăsta Team of the Week. Alt card upgradat. Ia să vedem. Ăsta de Halloween ceva. Bun. Avem Totti Messi 92. Vedem și aici statistici. Nu știu de ce e 92. Dar mă rog. Da, foarte mic ratingul. 93 Messi, upgrade. Team of the Season. Știu cartea asta, știu. Asta îl știu. Am văzut prin video, știu. 96 mai mult upgrade. La cardul ăla. Asta cred că e o de aur. Nu. E Ultimate Team of the Season ăsta. 98 Scouting iar. Bă, mi-e dor. Am așa o nostalgie. Cardul de 100. Ăsta e ou de aur. Din sezonul 2. Vedem că 100 cel mai mare OVR. Cum va fi și în sezonul 3 dacă nu mă înșel. Da? Mamă, câte carduri sunt. Hai să trecem repede. Deci avem primul de 92, base-ul de 91, 92 Team of the Week, l-a luat și totul mobil din pachete. Team of the Week de 93, pe ăsta l-a luat Sinner. Cardul CL 93, nu m-am dat pe spate după eventul ăla, chiar dacă făceai ceva bănuți. Team of the Week de 94, foarte multe cărți Team of the Week după cum putem vedea. 95 UCL Road to the Final. 96 Totti, ăsta a fost foarte bun pe atunci. 97 head-to-head player, ăsta nu mai știu dacă cumpărai un PES. Parcă trebuia să cumperi un PES sau să treci peste 1.000.000, ceva, nu mai știu. 97 altul, ăsta e Ultimate Totti. 97 la Liga Rivals. Wow! Ce event ăsta! Ce event! 99 Team of the Season Messi. Ăsta șmecher rău. Asta era cel animat. Pack și mai avem carte de 100 Ultimate Team of the Season. Și ouțul de aur. Aici îl vedem. Su, nu știu de ce vine să zic su. Îmi place Ronaldo, știi? No hate fan Messi. Comentarii, mersi. Ia, cărțile de anul trecut, pe astea le știu. Și pe astea de anul ăsta le știu cel mai bine. Avem base-ul 92, 93 Team of the Week, 94 Team of the Week right forward, nu-l folosea nimeni, a stricat. La Liga Rivals l-am avut și eu. Superb! Uite că fac cu cascadorii. Ce cacofonie! Super card ăsta. Am văzut la tot mobil și am să le iau și eu că era foarte, foarte bun. L-am luat și eu, dar după l-am vândut după o perioadă. Avem 96 Totti Messi și pe ăsta l-am avut.
mi-a plăcut mai mult asta decât la Liga Rivals, pentru că era pe poziția lui și ST era cam scund. Na, înțeles. Avem 96 Weekend Tournament. Avem Ultimate Toti. Și vedem că deja încep de aici să crească overurile. În sezonul trecut ai putut până la 110, sezonul ăsta o să putem până la 120 să creștem jucători. Incredibil, foarte mare diferență. 20 de overuri din sezonul 3. Team of the Season, Messi. Avem ăsta când a fost un UCL, mi se pare că prin septembrie sau prin vară. Când am putut să luăm și pe Del Piero și eu l-am luat. 104 tichetul de aur. Foarte mișto. Ia să vedem niște statistici. Deja începeau să crească, uitați, peste 120 la statistici. Știm că în sezoanele 1, 2, 3 nu prea exista așa ceva. 105 Retro Stars. Ăsta. Retro Stars de la Liga Rivals. Foarte interesant. Și foarte scump a fost, statistici, și 105 Ultimate Team of the Season. Ultimul card din sezonul 4 și mai avem de sezonul ăsta. Nu știm ce carduri vor mai fi în viitor. Dacă apare un transfer, trebuie să fie Messi și Ronaldo să facă bănuțul cei de la ei. Da, ok. Deci am văzut acum, din sezonul ăsta. Astea le știu cel mai perfect. Că nu le știam pe de anul trecut, pe astea și mă și. Da. Base-ul 91 OVR. Avem mic Team of the Week KF. Nu l-a folosit foarte multă lume. Ăsta tot inomini l-a folosit foarte multă lume, dar mai puțin eu. Nu știu, nu mi-a plăcut Agility. Vedeți? Agility. Că altfel aș fi băgat direct în echipă. Dar am ales să-l vând și cam asta a fost povestea lui. Asta voiam să-l cumpăr, dacă nu apărea, nu mai știu ce, right winger. Voiam să-l cumpăr pentru că era cel mai OP. Voiam să... Nu mai știu mă ce voiam eu să iau. Da, mă rog. Foarte frumos cadou atunci pe vremea lui. A ținut până a apărut ăsta. Sătău, pe ăsta l-am luat. A fost free to play. Mi-a tras aici vreo 5.000 de gemuri. Team of the Season de 101. KAM. Cu long shots. Interesant. Avem 103 UCL. KF din nou. Poziție pe care nu o folosește foarte multă lume, dar a avut second striker și a motivat lumea să pună KF, formație cu KF, Ultimate Team of the Season, carte incredibilă, alta cu second striker, foarte bun la statistici, agil, tot ce vrei și cu skill boost nu mai știu. Și ultima carte care e și în thumbnail și nu există așa ceva. Messi de 109 National Heroes. Uitați ce statistici are Messi cu finish. Dar din păcate nu există acest card. Da, cred că e un concept ceva, nu știu de ce l-a lăsat. Cam asta a fost episodul. Scrieți în comentarii ce jucător mai vreți să facem. Evoluția lui în FIFA Mobile. Nu știu, m-am gândit la un Kevin De Bruyne. Ce părere aveți tu, KDB? Dar să ne grăbim că ne fură Cristi jucătorii. M-am gândit luni așa să facem un fel de serie, să postăm evoluția puncte jucătorului, adică și na. Joia mă gândeam să postez și vinerea. Postăm lunea FIFA, joia dacă e o să postăm de săptămâna viitoare Clash Royale. Și vinerea, iar FIFA Mobile, o să găsim ceva de făcut, mai ales că s-ar putea să fie un nou event. Vă mulțumesc de vizionare, nu uitați de like, share și subscribe și eu v-am pupat, pa, pa!